Viața e peste tot în jurul nostru. De la cea mai mică insectă la cea mai mare balenă, toate ființele vii au ceva în comun, nevoia de a respira. Așa cum avem nevoie de mâncare și apă, avem nevoie de aer ca să trăim. Dar v-ați oprit vreodată să vă gândiți la cât de diferit respiră animalele? Respirația înseamnă să aducem în corpurile noastre un gaz foarte special numit oxigen. Oxigenul este ca un combustibil pentru celulele noastre, cărămizile mici din care e format totul. Așa cum o mașină are nevoie de benzină ca să meargă, corpurile noastre au nevoie de oxigen ca să funcționeze. Dar nu toate animalele respiră la fel. Modul în care respiră un animal depinde de locul în care trăiește și de cum e construit corpul lui. Hai să călătorim în lumea animală și să descoperim modurile fascinante în care animalele își iau oxigenul. Multe animale care trăiesc pe uscat, ca noi oamenii, respiră cu plămâni. Plămânii sunt ca niște saci mari și spongioși în pieptul nostru, care se umplu cu aer când inspirăm. Oxigenul din aer trece în sângele nostru, care apoi îl transportă în tot corpul. Peștii însă trăiesc sub apă, unde nu există aer. Deci cum își iau oxigenul? Ei au organe speciale numite branchii. Branhiile sunt niște structuri ca niște pene care absorb oxigenul dizolvat în apă pe măsură ce aceasta curge peste ele. Unele animale, credeți sau nu, pot respira prin piele. Amfibienii, cum ar fi broaștele și salamandrele, au pielea subțire și umedă, care permite oxigenului să treacă direct în corpurile lor. Insectele, acele creaturi mici care se târăsc și zboară în jurul nostru, au un sistem complet diferit. Ele au găuri mici numite stigme pe tot corpul. Aceste stigme duc la o rețea de tuburi numite trahee, care duc oxigenul direct la mușchi și organe. Modul în care respiră animalele este strâns legat de mediul lor. Peștii, cu branchiile lor, sunt perfect adaptați la viața subacvatică. Ei pot extrage oxigen din apă, lucru care ar fi imposibil pentru noi oamenii. Animalele terestre, pe de altă parte, au plămâni care sunt proiectați să ia oxigen din aer. Gândiți-vă la o balenă, care este un mamifer la fel ca noi. Chiar dacă trăiesc în ocean, ele trebuie să iasă la suprafață în mod regulat pentru a respira aer în plămâni. Chiar și aerul pe care îl respirăm se schimbă în funcție de locul în care ne aflăm. Sus, pe munți, aerul este mai rarefiat, ceea ce înseamnă că există mai puțin oxigen disponibil. Animalele care trăiesc în aceste medii de mare altitudine, cum ar fi iacii și caprele de munte, au adaptări speciale care îi ajută să supraviețuiască în acest aer rarefiat. Din adâncurile oceanului până pe cele mai înalte vârfuri de munte, lumea animală nu încetează să ne uimească prin diversitatea sa. Înțelegerea modului în care respiră animalele ne oferă o privire asupra modurilor uimitoare în care viața s-a adaptat pentru a supraviețui în diferite medii. Fiecare respirație ne amintește de echilibrul delicat al naturii și de interconectarea tuturor ființelor vii. Așa că data viitoare, când respirați adânc, amintiți-vă de călătoria incredibilă a oxigenului și de varietatea uimitoare de moduri în care animalele au evoluat pentru a respira.